Salutare copii! Astăzi o să facem un joc cu pahare. Nu o să fie capcană, în loc de capcană o să fie surprize. Și noi trebuie să ghicim dacă este la fel sau nu. Și dacă nu este la fel, rămâne pe masă, da? Dacă le ghiciți câte două, să fie pereche, le puteți lua, da? Da, Raisa? Bravo! Haideți să începeți. Vrei să Începem? Da! Haide, cine-i prima? Las pe Raisa. Raisa. Ia. Raisa, trebuie să ridici un pahar. Îți ridic un pahar. Care vrei tu? Încet, Ăsta? încet. Ce Bine. acolo? Nu scoate. Avem o mașinuță. Avem o mașinuță, tati, arată-ne și nouă. Avem o mașinuță. O mașinuță roșie. O mașinuță roșie. Și mai... Și trebuie să mai ridici unul. Dacă găsești mașinuța în ălalalt, Ia ta. e mașinuță. Dacă nu găsești, o punem la loc. Da? Hai, mai ridică unul. Nu ai ghicit. N-ai ghicit. Le punem la loc. Pune la loc. Stai. Acum ridică Alesia. Ce avem acolo? Ridică un să jeleu. vedem și noi. Ridică în sus să vadă și arată ce. Un jeleu Așa. cu albastru Lasă și cu masă. roz. Mai ridică un pahar să vedem dacă îl ghicești. N-ai ghicit. N-ai ghicit, pune la loc. Pune la loc paharul, da. Bravo. Acum Raisa. Ridică. Avem... O bombonică albastră și mai un pahar. Care vrei tu? Și încă o bombonică. Ai gata? Ai ridicat? Nu fi față. O ridicat o bombonică galbenă și Le punem a fost la loc. o bombonică albastră. Deci trebuie să mai încercați. Încă n-ați ghicit. Hai, continuăm. Da. Alesia. Un jeleu. Și cu un jeleu. Bravo, Alesia. Avem pereche. Stai jos, Alesia. Bravo. Uite, așa sunt ale tale. Pune-le în pahar și pune acolo lângă tine. Pune lângă tine, la ce câștigat-o. Să Acum vedem alege câte tu. câștigi. Acum Raisa. O bombonică verde. Avem Albastră. E verde, toate Verde? astea. Da. Ok. Și Și cu o cara mea, care i-am ghicit-o. nu ghicit, atunci O ne punem punem la loc. înapoi. Acum alege Alesia. Alesia. O portocală. Și cu, Mașină. și cu mașină, trebuie să le punem la loc. Trebuie să le punem la loc. Hai. Bine, hai Raisa. Oare unde sunt surprizele? Hai să vedem cine ghicește. Ridică. Ce e acolo? Mașină și încă. Unde Și mașină? unde mai e una? Bravo! Raisa! Și a câștigat mașinuțele! Bravo, Au mami, ai câștigat mașinuțele! Bravo, pune-le lângă tine! Mai avem surprize! Acum Alesia. O caramea roz Da? și cu o bombonică. Gata, știu. Hai, Bun, Raisa. Raisa, să te vedem! O caramea și cu o caramea! Bravo, Super, Raisa, a câștigat iară. Hai, da, Alesia! Haide acum Alesia. O bombonică cu o caramea. Aha! N-ai câștigat, N-ai acum câștigat. tu. O bombonică cu un ou. N-ai câștigat. Le punem înapoi. Bravo! Ai fost fața, ai urmărit jocul. Hai, acum câștigat Raisa. Hai că avem Alesia. joc. Da, tati, și al tău, și al tău. Da. Lasă așa, bun? Hai să continuăm jocul. Așa cu idee Da, bravo, tati. Hai. Bine, să continuăm. Cine la rând? Raisa. O caramea și cu o bombonică albastră. N-ai ghicit. Hai, Punem da. la loc. O caramea și cu o caramea. Bravo! O câștigat. Nu mai e gumă. E gumă huba buba. Gumă? Gumă? Cred că e gumă, da. Gumă, bine. Acum tu, Raisa. Hai, da. Raisa. O bombonică și cu... Încă o Da. bombonică verde, nu-i bună. Hai să încercăm.
o bombonică și cu o bombonică. Bravo! Ia-le. Da, ia-le. Hai să vedem. Câte mai avem? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, da? Am numărat bine. O bombonică. Și că încă o bombonică. Bravo! Bravo, Raisa! Bravo! Ia și paharul celălalt. Care era? Că nu mai știu. Mai încoace. Asta. Acela. Bravo. Așa, haide. Și tu? Bravo! Alesia. Bravo! Iupi, iupi! Ai câștigat 2 portocale. Mai departe, Raisa. Ăsta era gol. Ne-am păcălit și ăsta e gol. Ha? Bun. Hei, hei! Deci cam învață. Bine, tati, Acum învăță. amestecăm o leacă. Deci cam, ai fost cam hățică tu. Da? Și acum Ăștia două au să fost le capcane cumva? Posibil. No, pune-le la loc. bravo! Tati, Hai tati. să le amestecăm. Hai, Alesia, e rândul tău. Blau cu Și grut. Tati, amestecă-le să fie mai interesant. Au. Trebuie să ghicesc. Care e, Raisa? Albastru cu... Cu verde. Lasă-le așa. Achița, achița. Gata, știu. Hai. Bravo! Bravo! Două bombonici Și acum, albastre. Raisa. Bravo! Bravo, fetițele. V-au plăcut surprizele? Da! V-au plăcut surprizele? Da! Raisa, ți-a plăcut surprizele? Le-au trântit pe toate. Raisa, Eu... ți-au plăcut surprizele? Da! Da! Mai vrem! Mai vreți? Da! Data viitoare, bine? Da. Acum s-a încheiat jocul și data viitoare o să se gândească mămica la un alt joc, bine? Da. Cu surprize. Foarte multe. Vreau să fie 11 surprize. Bine, mama, o să facem multe surprize, bine? Yeah! Uitați să dați like, share și subscribe. Și uitați să dați